gradă bogată. De acolo vei culege flori pentru lumea toată. O să-ți vină să crezi câți prieteni deodată. Underground folklore, ce experiență minunată. Concerte prin țară încep să apară. Un microfon primit cadou într-o seară de vară. Ți amintești cum e să radiezi, dozezi energia ca să poți să o controlezi. Povestea continuă, eu acum trebuie să mă întorc. O să fiu mereu aici pentru tine un suport. Îți zic rămas bun și pe data viitoare. Eu de aici din viitor închei această scrisoare. Nu mă credeai, acum mă crezi. Vrei doar să mă motivezi. Nu mă credeai, acum mă crezi.